Dacă te cheamă Andrei, ai pierdut. Dacă îți auzi numele, ai pierdut. Pun pariu că nu treci de al 10-lea nume. Numărul 2, Maria, out. Numărul 3, Mihai, game over. Numărul 4, Ioana, ai pierdut. Numărul 5, Vlad, out. Încă ești aici? Dacă da, lasă un like. Numărul 6, Elena, ai pierdut. Numărul 7, Ștefan, du-te acasă. Numărul 8, Anca, out. Numărul 9, Ionuț, ai pierdut. Numărul 10, Cristina, afară. De acum o să pierzi sigur. Numărul 11, Paul, ai pierdut. Numărul 12, Gabriel, out. Numărul 13, Diana, ai pierdut. Numărul 14, Radu, game over. Numărul 15, Larisa, out. Dacă îți ghicesc numele în următoarele 10 secunde, trebuie să-mi dai follow. Numărul 16, Florin, ai pierdut. Numărul 17, Andra, out. Numărul 18, Sorin, ai pierdut. Numărul 19, Adriana, game over. Numărul 20, orice nume începe cu C,